Salutare, oameni buni, numele meu este Bogdan și bine ați venit la un nou episod. De data asta vreau să vin cu al doilea episod de Clash of Clans, să vă răbaza mea deoarece s-a mărit foarte tare. Și da, suntem în clanul Rolejan, un clan foarte mare și foarte bun, presupun, adică eu zic că e foarte, foarte bun. Da. Nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem măcar 10 like-uri la acest episod și da, bun. După cum vedeți, am dat upgrade la Army Camp, mi-am făcut P.K.A, am A4 P.K.A, 9 giganți, 2 wallbreakeri, un barbarian și 2 dragoni. Haideți să dăm un atac și cred că o să scot 3 stele, deoarece vreau să scot cât mai mulți bani. Mai ales Dark Elixir, pentru că vreau să-mi fac cum îi zice, mă, am și uitat, Barbar King-ul, uitați-l, instalare, și are și 208, dar nu, încă nu merge atacat, adică iau puțin pentru cât am de atacat. Oh, wow, cât am mai bani, are mină de Dark Elixir, super. Ok. Deci asta are o bază mare. Uite, pe ăsta ar merita să-l atac pentru că ia destul de mult elixir, da. Pe ăsta o să-l atacăm. O să băgăm un barbarian aici. Bun. Și o să băgăm un P.K. pe asta. Ok. Și așteptăm să vină ăștia toți. Și dăm un dragon aici. Nu, are porcăria asta aici. Bun, și până atunci noi dăm cu giganții aici, dăm 2 wallbreakeri. Uite, pe mine-urile astea aș putea. Bun, și acum o să băgăm P.K. P.K. intră în acțiune. Ok. Oh, și puteam să dau poison-ul ăla, greșeala mea. Ia să vedem ce putem să distrugem pentru apărarea mea. Și putea să distrug tunul ăsta sau ăsta sau... hai că dau pe ăsta. Bun, dăm un sprint aici. Bun, aveam și un potion de poison, dar că am uitat să-l dau. Vă, și era și de level 3. Ok, hai că ăștia se descurcă destul de bine, pot să zic. Bun. Ok. 2 stele am scos până acum, i-a luat tot Dark Elixirul, ceea ce e bine, mai am destul de puțin de luat. Cred că ce mai are sunt în minele astea de aici, astea de aici. Bun, și da. Nu știu dacă o să-i scot 3 stele, dar sunt mulțumit și cu 2, deoarece mai am decât 2 P.K. care sunt destul de rupți, pot să zic. Da, sigur nu o să scot 3 stele, mi-am mărit unul dintre P.K. și da, bun. O să dau și atacul ăsta. Apropo, episoadele de Clash of Clans nu o să dureze mult, deoarece o să dăm, cred că, un atac pe episod și poate o să mai facem ceva, dar nu foarte mult. Ok. Și da, nu o să scoatem 3 stele, dar am rămas cu o poțiune de poison și am luat 9700 de la Liga de Gold în care am intrat și da. Păi, haideți să ne punem armata la făcut. Mamă, cât îmi ia. Deci îmi ia foarte mult, dar merită, deoarece chiar vreau să-mi fac Barbar King-ul. Și după cum vedeți, Barbar King-ul costă undeva la 10.000 de Dark Elixir. Mai am o Dark Baracă de făcut și cu Barbar King-ul și am cam terminat toate chestiile de la Town Hall 8. O să trebuiască să-mi dau upgrade la Town Hall 9. Ok, uitați că nu mai e nimic. Bun. Deci cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să apeși butonul de like și butonul de subscribe și să dai un share pe Facebook să vadă și prietenii tăi. Bye!